KTM-ul se strică, v-am mai zis să nu vă luați KTM. Hei, salutare tuturor și bine ați revenit în lumea problemelor mele. Momentan depășim momentul cu casca și cu vâjuitul din cască și avem o altă problemă mult mai tehnică și mai gravă, aș spune eu. Nu mai pornește KTM-ul Super Adventure R 1290, modelul din 2020. M-am confruntat cu problema asta timp de o săptămână. Luni trebuia să plec la muncă, dimineața la 6 mi-am pus toate cele pe motocicletă, să plec la muncă, dau contact și exact ca și acum nu se întâmpla nimic. După 3 zile mă întorc acasă, miercuri seara, mă întorc acasă și încerc să-i dau de forcă motocicletei. Eu știam și am mai văzut prin anumite videoclipuri și țin minte că am mai avut odată această problemă, dar nu știu sigur dacă la această motocicletă sau la cea precedentă. Pentru cei care nu știți, am mai avut o motocicletă, același model, adică exact la fel, doar că modelul din 2017. Nu diferă nimic între modelul din 2017 sau 18, cred că 18, și cel din 2020. 18, 19, 20. Da, au fost 3 modele în 3 ani diferiți în care i-au scos o nouă motocicletă, dar era exact aceeași motocicletă. Tot ce diferea era culoarea acestui plastic. Mă rog, am avut modelul din 2018, am mers 43.000 de kilometri cu el, după care l-am dat daună totală. M-am brașchetat de un tir. Nu a fost atât de grav, dar cei de la service au decis că acea motocicletă este daună totală și că voi primi una nouă. Ok. Așa, această motocicletă acum are 2 ani de zile și doar 8.000 de kilometri. La cealaltă motocicletă am făcut 43.000 de kilometri în 2 ani jumate. Aia vă spuneam, nu mai știu exact dacă la asta sau la cealaltă. Am mai avut problemă cu acest buton. Cu niște spray de contact am făsăit pe aici și a mers. N-am mai avut probleme. Același lucru l-am încercat miercuri seara să dau cu spray pe ăsta și tot nu a mers. Într-un final, pe aici, pe dedesubt, sunt niște mufe și am băgat degetele pe acolo și la un moment dat a pornit. Ideea e că nu e bine. Astăzi vom da jos rezervorul ca să putem ajunge la cele mufe fără să le smulgem prea tare, să le curățăm, să le ungem, să le sigilăm, să vedem ce le facem să fie bine. Rămâneți cu mine până la final să vedeți rezolvarea problemei electrice la această minunată motocicletă. Nu merge. Înainte de toate, primul lucru care trebuia să-l fac, dar o să-l fac acum, încă n-am umblat la fire, o să desfac borna de la baterie. Aș fi curios dacă punem contactul. Deci undeva, e clar că undeva aici este problema, pentru că în momentul în care, uite, la una din aceste mufe este problema. Mufa asta trebuie desfăcută, curățată, unsă, sigilată. Foarte probabil din aceeași cauză mi-a golit și bateria originală și am fost nevoit să o iau, mă rog, nevoit. Am decis eu să o iau pe asta de la asta cu litium-ion. Aici zace problema noastră. Eu credeam că problema în toată treaba asta constă în acest buton. Am văzut singurul videoclip care este disponibil pe această temă pentru modelul ăsta de motocicletă, KTM Super Adventure R. Problema generală care o găsisem eu era acest buton, pentru că se oxidează contactul din interior și nu mai face contact cum trebuie. Asta o găsisem eu ca o problemă și am crezut că aici este, dar nu. Problema mea, în cazul meu, era această mufă care
intră aici, iar bucata asta din interior era foarte oxidată. Aici, în această mufă, a constat problema mea. Am folosit spray pentru contacte. Nu trebuie să fie neapărat de la VD40, poate să fie orice spray de contacte. După care, din ce m-am documentat eu, ar fi bine și indicat un spray de ungere care păstrează contactul în permanență lubrifiat și atunci nu o să se mai nu poate să mai ajungă apă la el și așa mai departe. Nu, e o protecție în plus pentru coroziune. Ce m-am gândit eu, ca și protecție extra, să dau un spray cu silicon. Asta vreau să fac. Le-am curățat, urmează să le dau cu vazelină, după care o să vreau să aplic și acest spray cu silicon pentru o protecție în plus. Nu știu dacă toate astea vor funcționa așa cum vreau eu, dar eu așa o să fac și să vedem dacă le stric sau nu le stric sau ce se va întâmpla. Până acum am folosit contact de spray, acum ar trebui să le lubrifiez, după care să le pun silicon. Haideți să vedem cum stăm cu lubrifierea. E lejeră această vazelină. Bun, deci am încredere să dau. Am vrut să dau pe o singură mufă, dar o să dau pe toate. Adică vroiam să dau doar pe astea care intră în alea, dar o să dau și în alea. Ok. Îmi place. Toate mufele sunt unse. Peste tot ar trebui să fie ce trebuie. Îl poziționăm și facem o probă. Momentul adevărului. Merge, domne. Montăm tot înapoi și mergem să-i facem probă. Iar la noapte va sta afară, în ploaie. Să vedem dacă mai sughiță. Bă, am montat rezervorul, mi-am depus 3-5 carene, dar facem o pornire de probă. Merge! Merge, pornește, funcționează. Asta cred că a fost problema. Spray de curățat contacte, vazelină pentru contacte și eventual un silicon peste. Ăla nu știu neapărat dacă este un silicon care să dea o folie peste de protecție. Eu asta mi-am dorit de la el, asta am sperat să fie. Sau este la fel ca vazelina, un silicon de ungere. La bază avem vazelină, peste avem silicon de ungere. Să fie. E bine, mai multe decât deloc, sau? Nu? Nu așa era? Cam atât a fost. Voi continua să ung și ne vedem din mers cu nou parbriz. Să vedem dacă ne bate vântul. Ca seară am filmat ceva, dar ploua tare.